E greu să spun când mă gândesc că nu-i ușor. Sau strigă de durere, implorând după ajutor. Mii de case bombardate, bărbați obligați să lupte pentru pacea țării sale și suflete omorâte. Mame cu copii în brațe, în disperare să fugă către țări apropiate când soților sunt la luptă. Și se gândesc că poate e ultima dată când le mai strânge în brațe după nu o să le mai vadă. Spune-mi tu cu ce sunt vinovați civilii că se luptă între ei pentru cursa supraviețuirii. Iar unii din armata rusească nu știu pentru ce-au fost puși să bage familiile în sicriu. Sunt 4 zile deja de bombardamente. La ce fel de oameni suntem? Cum naiba să ne mai ierte Dumnezeu? Când alții încep război, doar suntem state vecine, suntem aici pentru voi. Sunete de bombardament care se aud în continuu. Cine ar fi crezut că unii își vor crește așa copilul? Tineri de 18 ani, adolescenți forțați să lupte. Nu știu, ține arma în mână, ce să zic să mai împuște. Auzeam de prin bunici cum ne vorbeau ei de război. Cine ar fi crezut că asta o să o simțim și noi? Nu vrem război mondial și nici bombe nucleare. Vrem pace și liniște și de la Domnul iertare. Că a venit clipa în care situația deja e acută. Unul comandă de petrol, iar soldatul doar execută. Nu vrem vărsare de sânge cum doriți voi teritoriu. Suferă numai civili, nu președinții din fotoliu. Avem familii, dar prea puțin ca să conteze. Până și mass media încearcă să dezinformeze. Nu vorbim aceeași limbă, dar purtăm suflet de om. Că și merele diferă, dar tot din același pom. Soldați cu lacrimi în ochi ce se filmează înainte de a intra în bătaia puștii, știind cum o să se termine. Și-au adio de la mamă, de la tată, de la frați. Sute și mii de soldați, atât de tineri îngropați. Vrem tratate în libertate, nu cu arme ce ne oferă moarte, disperare, frică și bombe prin atmosferă. Ați lăsat o țară în care acasă-i doar un cuvânt, în care ucrainienii nu o să se întoarcă curând. Opriți războiul, suntem cu toții o familie. Viața nu-i pusă în joc doar celor din prima linie. În loc de alarmă dimineața-i sunet de bombardament și armata ucraineană încercând să țină piept. În cer e judecata aspră și în curând o să o primim. La istorie învățăm de războaie, dar nu că o să le trăim. La final cu frică în glas, nu știu când ne-a mai rămas. Până atunci ucrainiene, nu uitați, mă uit tot le avas.